Și a mers, s-a oprit. Ia, ce eroare mai dă. Se aude pompa cum vibrează, dar nu merge. Trebuie să tragem astea de aici. Trebuie să vedem ce are 0,5 parcă. Deci F05 se aprinde până la urmă. Și clipesc toate LED-urile. 0,5 înseamnă că nu poate să evacueze apa. După ce am scos capacul ăsta, punem ceva aici și încercăm să desfacem asta de la pompă, să vedem dacă a prins ceva pe aici. Se întâmplă de mai agațe monezi, nasturi. Să curgă ceva apă. Dacă n-a putut să dea afară. Ia uite. Asta de la cămași. Haos, foarte mult apă acus. Să încercăm să-i dăm acum. Vedem dacă acum pleacă. Tău nu pleacă. Oare mai are ceva blocat acolo? Sau pur și simplu s-a ars. Deci n-a vrut să pornească. Mai e ceva acolo. Se vede. Apa că este blocată. Se vede la șervețele puse ca să ia culoarea de la cele colorate. Acum pare ok. Ia să vedem acum dacă își face treaba. A pornit și merge normal. Deci am scos toate mizerile, putem să-i punem și capacul. Toate bune.